Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen video. Mein Name ist Olivia. Bună și bun venit la un nou videoclip. Numele meu este Olivia. În videoclipul de astăzi vom vorbi despre cuvântul a învăța în limba germană și cum se folosește. Având în vedere faptul că încep deja videoclipul așa, posibil să bănuiți că el nu se folosește exact la fel ca în limba română, ceea ce este adevărat. Problema, ca să spunem așa, începe, de exemplu, atunci când vrem să întrebăm pe cineva dacă vrea să ne învețe ceva. De exemplu, vrei să mă înveți limba germană? Am fi tentat să întrebăm Willst du mich Deutsch lernen? Pentru că știm că lernen înseamnă a învăța. Este unul dintre verbele pe care le învățăm în primele ore de germană. Când spunem Ich lerne Deutsch, eu învăț germana. Problema este că în germană nu o să întrebăm așa pe cineva dacă vrea să ne învețe pe noi ceva. Lernen este atunci când noi facem acest lucru singuri. Deci când noi învățăm, atunci spunem că ich lerne Deutsch, ich lerne jeden Tag 10 neue Wörter. Eu învăț în fiecare zi 10 cuvinte noi. Ich kann nicht Klavier spielen, aber ich möchte das lernen. Eu nu știu să cânt la pian, dar doresc să învăț acest lucru. Dar dacă o persoană te învață pe tine să faci ceva, atunci, în funcție de situație, avem chiar mai multe decât un alt cuvânt pentru a exprima acest lucru. Avem cuvintele lehren, unterrichten și beibringen. În plus, vom face o paranteză mică cu cuvântul erziehen. Haideți să începem cu lehren. Lehren sună foarte asemănător cu lernen, însă, atenție, nu este exact același cuvânt. În ce context se folosește cuvântul lehren? Are mai mult sensul de a preda, dar a preda într-un context universitar. De exemplu, Martin lehrt Mathematik an der TU München. Martin predă matematica la TU, prescurtarea de la Technische Universität München, de la Universitatea Tehnică sau Politehnică din München. Iar tot acest concept de a preda la universitate se numește Lehre, die Lehre. De exemplu, viele Forscher betreiben auch Lehre. Mulți cercetători practică și Lehre, deci această formă de predare la universitate. Dar nu putem spune, de exemplu, că die Lehre beginnt um 10 Uhr. Este doar tot acest concept oarecum mai abstract, dacă vrem să-i spunem așa. În plus, Lehre se mai folosește și în alte contexte, iar pentru limbajul de zi cu zi, acest alt context, de fapt, este poate un pic mai obișnuit. Se mai folosește atunci când este vorba de o experiență din care putem învăța ceva. De exemplu, das sollte dir eine Lehre sein. Asta ar trebui să-ți fie o învățătură de minte. Lehren mai are și alte sensuri, respectiv se mai folosește și în alte contexte cât de cât similare, însă nu vom intra în detalii. Doar că, atenție, să nu confundați Lehre, scris cu H, cu cuvântul Lehre, scris cu 2 de E. Când folosim unterrichten? De exemplu, Maria ist Deutschlehrerin. Maria este profesoară de limba germană. Apropo, profesoară la școală. Lehrerin este un profesor sau o profesoară la școală, nu la universitate. La universitate este vorba de profesor sau profesorin. În limba germană avem această diferență între profesori. Cei de la școală nu sunt profesoren, doar cei de la universitate se pot numi profesoren, cei de la școală sunt Lehrer. Ceea ce este ciudat, pentru că cuvântul Lehre, de fapt, se folosește la universitate, iar cei de la școală sunt Lehrer. Dar ei nu lehren. Deci pentru ei nu putem folosi cuvântul lehren pentru Lehrer sau Lehrerinnen. Pentru ei trebuie să folosim cuvântul unterrichten. Deci Maria ist Deutschlehrerin am Gymnasium. Maria este profesoară de limba germană la un fel de liceu combinat cu ciclul gimnazial. Pur și simplu acest tip de școală este altfel decât în România. Dar asta nu contează acum. Dar dacă Maria este profesoară, să zicem că este acum profesoară pentru clasa a 10-a la germană, anul acesta, atunci trebuie să spunem Sie unterrichtet Deutsch am Gymnasium. Ea predă limba germană la tipul acesta de școală numit gymnasium.
Și încă o dată nu putem spune Sie lehrt Deutsch am Gymnasium. La școală este vorba despre unterrichten, respectiv despre substantivul care aparține de unterrichten și anume der Unterricht, orele sau cursurile de la școală. Și putem spune der Unterricht fängt um 8 Uhr an. Orele sau cursurile încep la ora 8 dimineața. În comparație cu Lehre, putem spune că der Unterricht fängt um 8 Uhr an. Pentru universități, nu spunem că die Lehre beginnt um 8 Uhr, nu se poate spune, dar spunem la universități cursurile se cheamă ori Kurse, ori Vorlesungen. Și atunci putem să spunem der Kurs fängt um 8 Uhr morgens an sau die Vorlesung fängt um 8 Uhr morgens an. Vorlesung vine de la verbul lesen, a citi, vor, în față. În principiu este tipul de curs în care profesorul stă în fața a poate și 500 de studenți și le citește dintr-un manuscript ceva sau dintr-o carte sau le explică. Nu sunt cursurile practice. Și acum vom face paranteza cu verbul erziehen. Erziehen înseamnă a educa și se folosește în contextul grădiniței. Ein Erzieher erzieht die Kinder. Sau și în contextul general, atunci când părinții își educă copiii, tot verbul erziehen va fi folosit. Și apropo, Lehrer ar fi poate tradus mai degrabă cu învățător. În România, la clasele 1-4 este vorba de un învățător sau despre o învățătoare. În germană tot Lehrer este. Deci, în orice etapă a școlii este vorba de un Lehrer sau despre o Lehrerin și nu se diferențiază ca în România între învățător în primii ani și apoi profesor. Și acum ajungem la verbul beibringen, respectiv jemandem etwas beibringen. Acum, care este diferența foarte, foarte importantă dintre lehren și unterrichten pe de o parte și beibringen pe de altă parte? Putem spune Professoren lehren an Unis, Lehrer unterrichten an Schulen, deci profesorii predau la universități, Unis este forma scurtă pentru Universitäten, Lehrer unterrichten an Schulen, profesorii predau la școli, aber ganz wichtig, das bedeutet nicht, dass sie den Studenten oder den Schülern auch wirklich etwas beibringen. Dar asta nu înseamnă că ei chiar și îi învață pe studenți sau pe elevi ceva. Alt exemplu. Ich bin keine Deutschlehrerin, aber ich hoffe, dass ich euch trotzdem Deutsch beibringen kann. Zumindest ein bisschen. Eu nu sunt profesoară de germană, dar sper că vă pot învăța totuși germana, cel puțin un pic. Și văzând aceste exemple și comparându-le cu lehren și unterrichten și cu lernen, beibringen ar fi acum verbul care ar fi de fapt potrivit pentru întrebarea vrei să mă înveți ceva sau poți să mă înveți ceva. De exemplu, kannst du mir Deutsch beibringen? Poți să mă înveți limba germană. Alt exemplu, kannst du mir beibringen, wie man Klavier spielt? Poți să mă înveți cum se cântă la pian? Iar o mică paranteză, dacă este vorba de a cânta la un instrument, nu vom spune singen, pentru că singen este doar cântatul vocal. A cânta la un instrument este ein Instrument spielen. Deci clavier spielen, gitare spielen, etc. Ultima întrebare a fost formulată la modul activ, deci poți să mă înveți cum să fac ceva, dar o putem formula și altfel. Kannst du mir das Klavierspielen beibringen? Iar acum din Klavier spielen, clavier substantiv și spielen verb, am făcut doar un substantiv. Das Klavierspielen, cântatul la pian, am putea spune. Deci poți să mă înveți cântatul la pian, dacă vreți așa. Deci beibringen chiar este metoda oarecum practică, că îți arăt cum funcționează ceva, îți arăt cum să faci ceva și prin asta chiar te învăț să faci acel lucru, respectiv încerc să te învăț să faci acel lucru. Și acum, totuși, să ne mai uităm încă o dată și la verbul lernen, a învăța, deci a învăța pentru tine însăți. De exemplu, ich versuche euch Deutsch beizubringen, aber ihr müsst auch selber lernen. Eu încerc să vă învăț pe voi limba germană, dar
și voi trebuie să învățați singuri. Alt exemplu, ich lerne jeden Tag 10 neue Wörter. Eu învăț în fiecare zi 10 cuvinte noi. Și ultimul exemplu, Kinder lernen sehr schnell. Copiii învață foarte repede. Und jetzt bin ich neugierig. Was würdet ihr gerne lernen? Acum sunt curioasă. Ce ați dori voi să învățați? Poate în afară de limba germană. Habt ihr jemanden, der euch das beibringt? Aveți pe cineva care să vă învețe acest lucru? Schreibt es bitte in die Kommentare. Scrieți, vă rog, în comentarii. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să lăsați un like. Vă puteți abona la canal pentru a nu pierde și următoarele videoclipuri, iar dacă apăsați pe clopoțel și clopoțelul este activat, atunci veți primi notificări în viitor. Danke für eure Aufmerksamkeit und bis zum nächsten Mal. Mulțumesc pentru atenție și pe data viitoare. Tschüss!